În vederea pregătirii examenului de bacalaureat, vom rezolva de la testul 14 subiectul al treilea. Se consideră cele două matrice A, care are pe prima linie 2, 1, minus 4, minus 2 și matricea I2, matricea unitate. Se mai consideră matricea M de X, vedem în momentul în care o să avem nevoie de A, pentru că la primul punct ne uităm, nu vor decât să arătăm că determinantul lui A este 0. Deci trebuie să calculăm determinantul lui A. Egal. Vom scrie care este determinantul, da? Deci avem grijă, matricea are barele rotunde, determinantul barele drepte, da? 2, 1, prima linie, minus 4, minus 2, linia a doua. Cum se calculează un determinant? Se înmulțesc, haideți să ne amintim aici undeva, formula. Aveam determinantul de ordinul 2, da? A, B, C, D. Înmulțim elementele de pe diagonala principală A ori D, minus, înmulțim elementele de pe diagonala secundară B ori C și deci punem minus în față, adică schimbăm semnul, da? Bun, egal. 2 ori, deci cele de pe diagonala principală, da? Le înmulțim. 2 ori minus 2, diagonala principală, da? Deci cele două, minus, le înmulțesc pe cele de pe diagonala secundară. 1 ori minus 4, egal. 2 ori minus 2 ne dă minus 4. Plus ori minus este minus. Urmează minus 1 ori minus 4. Deci pe 1 trebuie să luăm cu semn cu tot. Minus 1 ori minus 4 ne dă plus 4. Minus ori minus este plus. Egal cu 0. Nu uitați, tot timpul, uitați-vă la rezultatul la care trebuie să ajungeți. Deci, oricum trebuia să-mi dea 0. Vom trece la punctul 2. La punctul 2 ne cere să determinăm x, deci să rezolvăm ecuația pentru care determinantul lui m de x este 16. Deci a apărut m de x. Hai să vedem cine este m de x. M de x din ipoteză este egal cu x ori I2 plus A. Da? Egal. Bun. Ia să vedem. X ori. Înlocuim, da? I2 este 1, 0, 0, 1 plus A. Matricea A este 2, 1, prima linie, minus 4, minus 2, linia a doua. Egal. Cum se înmulțește un număr cu o matrice? Deci trebuie să facem aici înmulțirea. Se înmulțește numărul cu fiecare element al matricei. Deci x ori 1 este x, x ori 0 este 0, x ori 0 este 0, x ori 1 este x, plus 2, matricea următoare o copiem din nou, 2, 1, minus 4, minus 2. Deci încercați să explicați cât mai bine, nu vă grăbiți, astfel încât să luați punctajul maxim. Este egal cu cum se adună două matrice? Elementele corespunzătoare între ele. Deci vom avea x plus 2, da? Deci prima poziție cu prima poziție a celei de-a doua matrici. 0 plus 1 este 1, 0 plus minus 4, minus 4 și x plus minus 2, adică x minus 2, nu? Plusul în fața parantezei nu schimbă semnul. Da? Deci dacă am x plus minus 2, când deschid paranteza, îmi rămâne exact ce am în paranteză, adică x minus 2. Perfect. Și acum trebuie să calculăm determinantul acestei matrici și să o egalăm cu 16. Deci am putea să scriem direct ecuația sau să calculăm mai întâi determinantul și după aceea să scriem ecuația. Haideți să calculăm mai întâi determinantul.
Bun. Deci, ne va da x plus 2, deci o copiem, da, mai întâi, îndreptăm barele, da, matricei, x plus 2, 1, minus 4, x minus 2, egal. De-abia am povestit cum înmulțim cum calculăm un determinant de ordin al doilea, deci înmulțim elementele de pe diagonala principală x plus 2 pe lângă x minus 2, minus, trebuie să înmulțesc elementele de pe diagonala secundară, hai să scriu 1 ori minus 4. Este egal. Trebuie să facem înmulțirea. Ar fi bine să recunoaștem formula. Avem a plus b pe lângă a minus b. Da? Dar, dacă nu recunoaștem, puteți să pur și simplu să înmulțiți parantezele și nu se întâmplă nimic. Dar totuși vă sfătuiesc să învățați formulele. A plus b pe lângă a minus b este egal cu a pătrat minus b pătrat. Da? Se observă că A-ul ar fi x și B-ul 2. Deci ne va da x pătrat minus 2 ori 2, 4, deci 2 la a doua, da? 4, minus 1 ori minus 4 ne dă plus 4. Deci se reduc minus 4 cu plus 4 și ne dă egal cu x pătrat. Vom rezolva ecuația determinant de m de x, da? Egal cu 16. Să punem și aici parantezele dacă așa au scris, ca să avem exact aceeași scriere. Deci ne rezultă determinantul, tocmai am aflat că este x pătrat, putem să notăm relația cu 1 și să punem pe rezultă 1. Sau să scriem aici de desubt, din 1 rezultă, da? Ok. Și ne va da x pătrat egal cu 16. Aici mare grijă. Hai să-l scriu și pe 16 ca fiind 4 la a doua ca să observați mai bine. Deci am x-ul la pătrat egal cu 4 la a doua, însă aici mare grijă, x-ul este plus sau minus 4, da? Sau dacă scrieți x pătrat egal cu 16, să zicem, și vreți să trageți concluzia, nu uitați x egală, să scoateți chipurile cu radical. Nu uitați, este, deci nu radical din 16, ci plus sau minus radical din 16, da? Care este, bineînțeles, plus sau minus 4. Și ne uităm încă o dată, ne-a cerut numere reale cu această proprietate, deci cu alte cuvinte am terminat. Trecem la punctul 3. Ne cere să arătăm relația. Păi cum arătăm această relație? Păi vom calcula primul membru, m de minus 1 plus m de 0 plus m de 1 este egal. Am putea să-i calculăm chiar pe fiecare în parte și de-abia după aceea să îi adunăm. Da? În fine, o să scriem direct. Da? Nu uităm însă, hai să ne uităm pe pagina precedentă, că am scris m de x, l-am adus la o anumită formă, deci am avut x plus 2, 1, minus 4, x minus 2. Da? Deci m de x-ul nostru era x plus 2, 1, minus 4, x minus 2. Suntem atenți să vedem dacă am scris bine și se vede că am scris bine. Ok. Și acum, m de minus 1 înseamnă să înlocuim x-ul cu minus 1, da? Avem m de a, aș înlocui x-ul cu a. A plus 2, 1, minus 4, a plus 2. Chiar o să scriu să se vadă. Deci am înlocuit pentru prima m de minus 1, x-ul cu minus 1, da? Deci am minus 1 plus 2, 1, minus 4, minus 1, minus 2. Prima matrice. Plus
a doua matrice. Înlocuiesc x-ul cu 0, da? Deci tot la fel aici în formula lui m de x. Deci ne va da 0 plus 2, hai să scriu direct 0, 2, da? Pentru că 0 plus 2 este 2, 1 minus 4, 0 minus 2 minus 0. Minus 2, normal. Plus, înlocuiesc x-ul cu 1, 1 plus 2, 3, da, în fine, hai să scriem 1 plus 2, 1 minus 4 și 1 minus 2, da? Egal. Prima matrice, am putea, haideți să mai scriem încă o dată ca să nu greșim, deci vă sfătuiesc să scrieți, să se înțeleagă bine și dacă greșiți cumva puțin la un moment dat, se vede exact unde ați greșit, nu? Și luați punctaj pentru tot ce ați făcut bun până acolo. Dacă puneți răspunsul direct, nu se vede și atunci puteți să nu mai luați nimic. Da? Deci l-am copiat, am calculat minus 1 plus 2, nu? Minus 2 minus 1 fac minus 3, nu uităm. Corect. Am adunat cu a doua matrice plus și vom aduna și cu a treia. 1 plus 2 este 3, 1 minus 4, 1 minus 2 minus 1. Egal. Vom aduna acum elementele corespunzătoare. Chiar și dacă am 3 matrice exact la fel procedez. Elementele de pe prima poziție toate adunate. Hai să scriu 1 plus 2 plus 3 ca să se vadă bine, nu? Ok. 1 plus 1 plus 1, de data asta o să scriu direct 3. Minus 4 este minus 8 și cu minus 4 minus 12. Mai avem cât? Minus 3, minus 2, minus 5 și cu minus 1, minus 6. Asta e, am scris acolo direct, dar prima ne-a rămas, deci trebuie să o scriu încă o dată. 6, 3, minus 12, minus 6. Acum am mai multe variante de a continua. O variantă este să știu să dau factor aici, adică să încerc să ajung la forma aceasta. Observ că toate elementele sunt înmulțite cu 3. Ca să spun drept, putem să facem și o a doua chestiune. Da? Deci noi aici, hai să scriem cumva, am notat, să zicem, relația asta cu 2 și am folosit-o. Perfect. Acum, eu trebuie să ajung la relația de mai sus. Păi pur și simplu am scris ce înseamnă primul membru. Se vede? Și am ajuns aici. Am scris și am ajuns la acesta. Și acum îl iau pe membru 2. Îl scriu 3a este egal. Și scriu 3 ori 2, 1, minus 4, minus 2. Și înmulțesc numărul 3 cu elementele matricei. Asta înseamnă să înmulțim un număr cu o matrice. Deci 3 ori 2 ne dă cât 6. 3 ori 1 este 3. 3 ori minus 4 este minus 12. 3 ori minus 2 este minus 6. Și observăm că am ajuns la același rezultat. Și atunci scriem frumos din amândouă ne rezultă. Dacă erau puțin mai îndepărtate, notam. O notam pe asta cu 3, pe asta cu 4. Vedeți, n-am notat cu 1 pe nimeni, nu e nicio problemă. Ne rezultă m de minus 1 plus m de 0 plus m de 1 este egal cu 3a. Da? Și am tras concluzia finală. Da? Deci fiind egale, ne rezultă ceea ce ne-a rezultat. Nu trec mai departe fără să comentez un pic, pentru că de multe ori plecați exact cu relația care trebuie arătată. Deci aveți m de minus 1 plus m de 0 plus m de 1 este egal cu 3a. Aceasta este echivalent, spunem, cu
Deci mare grijă, echivalent și nu rezultă, da? Deci nu rezultă. Echivalent. Ne-am înțeles? În rest, e același lucru, deci pur și simplu îl scriu cine este suma aceasta, m de minus 1 plus m de 0, exact cum am făcut mai sus, egal, înlocuiesc și cealaltă relație, echivalent, și bineînțeles că vom ajunge, să zicem, la 6, 3, minus 12, minus 6, egal cu matricea 6, 3, minus 12, minus 6, care este adevărată. De unde scriem ceea ce trebuia demonstrat. Adică relația asta de la care ați plecat și pe care, nu uitați, nu o știți, trebuie să o arătați, ea arată că. Deci nu pot să pun rezultă, insist, da? Ci echivalent, ia să scriu mai frumos echivalentul ca să se înțeleagă clar. Echivalent, dacă și numai dacă, da? Și continui toată demonstrația cu dacă și numai dacă. Corect? Da. Dacă și numai dacă, la fiecare dintre calculele care le facem. Trecem la 4. La 4 ne cere demonstrați că m de x ori m de y este x ori y ori 2 plus x plus y ori a. Acum, aici e un pic de șmecherie. În sensul că, în care noi l-am calculat mai devreme pe m de x și atunci am putea să-l scriem și pe m de y. Frumusețea este că ar fi bine să nu facem asta, ci să folosim relația de la început. Deci m de x este x ori i2 plus a, iar m de y este și el, adică în loc de x, trebuie să pun y, da? Y ori i2 plus a. Cum mă prind că o folosesc pe asta și nu pe cealaltă? După rezultatul la care trebuie să ajung. Observați, în rezultat apare I2A, nu apare forma aceea a matricei. Deci nu are niciun sens să trec prin ea, pentru că mă complic. Și acum nu trebuie decât să deschid parantezele, să le înmulțesc. Deci voi avea x ori 2 ori y ori 2, chiar o să scriu ca să se înțeleagă. Chiar așa scriu. Plus x ori i2 ori a plus a ori y ori i2 plus a ori a. Sper că aici pot să scriu a pătrat, da? Este egal. Acum ar trebui să știu câteva proprietăți și anume, dacă înmulțesc un număr cu o matrice, deci a mic ori a mare, este același lucru cu a face a mare ori a mic. Perfect. Și atunci hai să o iau cu început. Aici am x mic ori 2 ori y, deci pot să scriu foarte bine x mic ori y mic și ar urma i2 ori i2. Orice matrice, i2, da? Dacă o înmulțesc cu o matrice x, îmi dă acea matrice x. Păi, acea matrice x să zicem că e i2, nu? Deci i2 ori i2 egal i2. Să zicem, ok, bun, plus x mic ori i2 ori a ne apare. Păi x-ul e a mare, da, aici. i2 ori a înseamnă a, deci ori a. Deci i2-ul joacă rolul elementului numărului 1 de la înmulțire. Plus, aici ce am povestit? Am zis că ea mare ori y, trebuie să le schimb locul, încep cu y, ori a mare ori 2. Păi așa cum i2 ori x e x și x ori 2 este tot x. Da? Corect. Deci aici ne va da y ori a. Și îl mai avem pe a pătrat. Ne uităm, suntem aproape foarte bine, nu? Chiar observăm aici că am putea din acestea două să dăm un factor pe a și ne-ar rezulta ceea ce trebuia cu o singură problemă. Cine i-a pătrat? Pentru că ne apare și noi nu-l avem. Și atunci, bineînțeles că trebuie să-l calculăm separat pe a pătrat.
Deci, în loc să mulțesc matricile acelea urâte, voi face numai aurea. Adică 2, 1, minus 4, minus 2, înmulțesc cu 2, 1, minus 4, minus 2. Bun. Cum se înmulțesc două matrice? Se înmulțește prima linie, da, primei matrice, cu prima coloană a celei de-a doua matrice și anume elementele corespunzătoare, adică primul element cu primul element, al doilea element cu al doilea element. Și între ele se adună, da? Deci voi avea, hai ca să scriu să ne înțelegem, deci voi avea 2 ori 2, acesta este ori, da? Plus, chiar o să scriem 1 ori minus 4. Perfect. Acum, trecem la linia întâi, coloana a doua și vom pune aici rezultatul, da? Deci vom avea 2 ori 1 plus 1 ori minus 2. Bun. Elementul următor. Deci trecem la următoarea linie, adică linia a doua, prima coloană. Minus 4 ori 2 plus minus 2 ori minus 4. Următorul element, deci a doua linie cu a doua coloană, vom avea minus 4 ori 1 plus minus 2 ori minus 2. Ok. Este egal. Și acum nu trebuie decât să facem calculul și observăm că 4 ori 4, 2 ori 2 ne dă 4, plus 1 ori minus 4 e minus 4. 4 minus 4, 0. 2 ori 1 e 2, minus 2. 1 ori minus 2 e minus 2, deci 2 minus 2, din nou 0. Minus 4 ori 2 este minus 8, da? Minus 2 ori minus 2 ne dau plus 8. Deci, cu alte cuvinte, minus 8 plus 8, tot 0. Minus 4 ori 1 e minus 4. Minus 2 ori minus 2 e plus 4. Deci, minus 4 plus 4, tot 0. Și atunci, ia uite că, de fapt, a pătrat este chiar matricea 0. Perfect. Și atunci, din 1 și 2, am putea să le notăm altfel, ca să nu avem suprapunere, știu, să se confunde. Ia să punem așa, nu mai știm, nu vrem să ne mai uităm în urmă și putem să spunem chiar din 10, clar 2 am avut mai devreme, din 10 și 20. Sau putem să punem acum dintr-o steluță și două steluțe. 10 și 11, în fine. Când aveți foaia de examen, se vede mai ușor, bine, și noi puteam să dăm înapoi să ne uităm, dar chiar nu are sens, nu? Adică vreau să vă arăt că pot să notez și așa. M de X ori M de Y, da? Este egal. Acum, X ori Y plus ori 2, da? Plus, aici clar o să dau factor pentru că îl văd aici dat factor și o să pun exact la fel, puteam să punem și pe dos A pe lângă, dar după aceea foloseam proprietatea aceasta, nu? Deci avem X plus Y ori A, deci A-ul este factorul comun, nu? Aici. Deci vine A pe lângă X plus Y. Iar A pătratul este 0. Și atunci avem proprietatea că 0 plus A, matricea A0, da? Nulă, plus A egal cu A plus matricea nulă, nu? Și bineînțeles că aceasta este egală cu A. Perfect. Bun. Deci aceasta trebuie să arătăm, aceasta le-am folosit, deci trebuie să le știu foarte bine pe din afară și noi am terminat ceea ce trebuia să demonstrăm. Și am trecut la 5. La 5 ne cere să determinăm mulțimea valorilor, da, reale ale lui X pentru care are loc inecuația. Vrem, nu vrem, aici trebuie să scriem
ce înseamnă matricea, mai întâi să zicem, matricea M de X minus X ori A și apoi să calculăm că este determinantul, că e mai ușor. Vom folosi de data aceasta cealaltă scriere, da? Nu e neapărat obligatoriu, dar cred că e mai ușor. Deci avem X plus 2, 1, minus 4, X minus 2. Deci X plus 2, 1, minus 4, X minus 2, minus X ori matricea A, adică 2, 1, minus 4, minus 2, egal. O să scriem totuși, deci X plus 2, deci nu vă grăbiți niciodată, scrieți cu atenție. X plus 2, 1, minus 4, X minus 2, deci am copiat. Minus, trebuie să înmulțesc X-ul cu matricea, deci să le înmulțesc cu toate elementele. Deci am 2X ăla 2. X ori 1 este X, minus 4 ori X minus 4X, minus 2 ori X, exact la fel. Da, perfect. Egal. Acum va trebui să calculăm diferența dintre cele două, nu? Deci vom avea, hai să scriem ca să nu greșim, X plus 2 minus 2X, da? Că avem minus între ele. Deci la fel, elementele corespunzătoare am grijă să nu uit că am minus între ele. 1 minus X, da? Următoarea este minus 4 minus de aici, da? Și cu minusul de aici ne dă plus 4x, deci mare grijă. Și mai avem x minus 2, din nou minus 2x plus 2x. Vom calcula determinantul și după aceea vom scrie inecuația pe care trebuie să o rezolvăm. Determinant de m de x minus x ori a este egal. Vom face și calculul în același timp. N-am mai scris încă o dată. Bineînțeles că puteam să scriem, suntem atenți. Deci avem, și e preferabil chiar să scrieți, egal. Deci avem 2 minus x, da? Deci terminați de calculat matricea și după aceea calculați, scrieți determinantul. Deci avem 2 minus x, 1 minus x. Aici, hai să-l întorc ca să-l văd mai bine. Avem cât? 4x minus 4, nu? Puteam să lăsăm și minus 4 plus 4x. Mai avem minus 2 plus 3x, da? Minus 2 plus 3x. Egal. Cum am zis că calculăm determinantul, înmulțim elementele de pe diagonala principală, deci 2 minus x pe lângă minus 2 plus 3x, minus, înmulțesc elementele de pe diagonala secundară, 1 minus x pe lângă 4x minus 4. Opa? Așa, egal. Ce trebuie să facem? Să desfacem, bineînțeles, parantezele. 2 ori minus 2 ne dă minus 4, da? 2 ori 3x plus 6x. Minus x, atenție, ori minus 2, da? Plus 2x. Minus ori minus e plus. Minus x ori 3x, deci plus 3x, ne dă minus 3x pătrat. Trecem la următoarea. Din nou, ca să vă arăt foarte bine, o să las minusul și o să fac numai înmulțirea parantezelor. Deci, sau puteam să facem direct, dar trebuia să avem grijă să schimbăm semnul. Minusul ăsta din față schimbă semn. În fine. Deci, voi înmulți parantezele. 1 ori 4x este 4x. 1 ori minus 4, minus 4. Minus x ori 4x este minus 4x pătrat. Minus x ori minus 4 ne dă plus 4. Da.
Ia să vedem încă o dată, ca să nu greșim. Deci am avut 1 ori 4x este 4x, da? 1 ori minus 4, minus 4. Minus x ori 4x ne-a dat minus 4x pătrat și minus x ori minus 4 ne-a dat plus 4x. Am uitat x-ul. Da? Este egal. Problema era că se vedea aici o formulă. Dacă se dădea factor, era chiar un binom la pătrat. Da? Nu mai povestim. Chiar nu contează. Deci avem minus 4. 6x plus 2x este plus 8x. Minus 3x pătrat. Minus în fața parantezei schimbă semnul, dar aici hai să fim puțin și atenți. Avem 4x și cu 4x ne dă 8x. Și acum când desfacem paranteza, avem minus 8x. După aceea avem acest minus 4, minusul schimbă semnul, deci plus 4. Și îl mai avem și pe acest minus 4x pătrat, minusul schimbă semnul, plus 4x pătrat. Egal. Îi calculăm mai întâi pe cei de același grad, nu? 4x pătrat minus 3x pătrat ne dă x pătrat. Observăm că avem plus 8x minus 8x care s-au redus și mai avem și minus 4 plus 4 care s-a redus și acesta. Deci, de fapt, determinantul acela s-a dovedit a fi exact x pătrat. Să scriem inecuația care vrem să o arătăm. Să o calculăm. Deci avem determinant de m de x. Aici chiar am nevoie de paranteză ca să se vadă exact. Mai mic sau egal cu 3x minus 2. Deci nu vă aruncați să scrieți direct x pătrat mai mic sau egal, ci arătați de unde. Ce rezolvați? Rezultă x pătrat mai mic sau egal decât 6 decât 3x minus 2. Îi trecem pe toți în același membru, ceea ce ne dă x pătrat minus 3x plus 2 mai mic sau egal cu 0. Și acum va trebui să rezolvăm inecuația, da? Inecuația atașată. Cum facem aceasta? Se rezolvă ecuația atașată, inecuația din fața noastră. Deci rezolvăm ecuația atașată, adică în sensul că în loc de mai mic sau egal punem 0. Vom calcula delta. Delta este b pătrat minus 4ac. B-ul este cât? Hai să notăm. A-ul e coeficientul lui x pătrat, adică 1, da, aici. B-ul este coeficientul lui x cu semn cu tot mare grijă minus 3, iar C-ul e termenul liber, adică plus 2. Deci vom avea minus 3 la pătrat minus 4 ori 1 ori 2. Minus 3 la pătrat înseamnă 9, nu că e minusul la pătrat, plus 3 la a doua 9. Minus 8 egal 1. Rădăcinile x1,2, deci x1 și x2, deci cele două rădăcini, x1 și x2, da? Minus b plus sau minus radical din delta supra 2a egal minus b, dacă b-ul e minus 3, minus b este 3. Plus sau minus radical din delta, radical din 1, adică 1. Supra 2a, adică 2 ori 1, adică 2. Deci cele două rădăcini sunt x1 egal cu 3 plus 1 înseamnă cât 4 pe 2, adică 2. Și x2 este egal cu 3 minus 1, adică 2, pe 2, adică 1. Perfect. Și atunci va trebui acum să facem, bineînțeles, tabelul de semn, pentru că ne întreabă unde e mai mic sau egal. Da? Deci vom avea x și aici expresia, adică x pătrat, nu ne prea încape, ia să-l ștergem pe ăsta și să venim mai încoace. Așa, x pătrat, opa, da, minus
3x plus 2, da? Deci expresia noastră, căreia trebuie să-i vedem semnul. Pe primul rând, variabila, adică x. Aici avem de pus domeniul pe care lucrăm, adică minus infinit, infinit. Și rădăcinile le punem în ordine 1 și după aceea 2. Da? Aceste rădăcini ale ecuației atașate. Pentru 1, expresia asta îmi dă 0, adică dacă înlocuiesc x-ul cu 1 îmi dă 0. Normal, pentru că de acolo am venit. E rădăcina, aia înseamnă. X-ul, deci sub 2 de asemenea pun 0. Dacă aș ști regula, ar fi foarte bine, adică în afara rădăcinilor am semnul lui A și înăuntru am semn contrar. A-ul e plus, da? Deci plus 1, adică aici voi avea plus, da? Și înăuntru voi avea minus. Acum, dacă nu mai mi-amintesc regula, deci nu vă mai amintiți, da? Ia să finalizăm și după aceea vă povestesc asta. Deci mă întreabă acum unde inecuația e negativă și mă uit unde am minus. Aici, da? Citesc, bineînțeles, pe rândul de sus, adică la x, și îmi dă x aparține intervalului 1 închis, 2 închis. Perfect. Mai fac, și am terminat. Mai fac o mică paranteză, ce am vrut să vă spun mai devreme, adică nu mai mi-amintesc semnele și vreau să văd ce semnam. Pur și simplu iau o valoare din fiecare interval. De exemplu, intervalul minus infinit 1, îl iau pe x egal cu 0, da? Și înlocuiesc în expresie. În expresia noastră, aia cu x pătrat. Deci ne dă 0 la pătrat minus 3 ori 0 plus 2. Și îmi dă 2, adică cu plus. Ceea ce înseamnă că peste tot voi avea plus la acest interval. După aceea vin pe 2 infinit. Îl iau pe 3. Valoarea 3, da? Între 1 și 2, trebuie tot la fel, să iau o valoare, 1,5. Acum problema este că dacă mi-amintesc că am o regulă, dar nu mai țin minte exact care, era suficient să o iau pe x egal cu 0 și să mi amintesc că aici am plus și atunci mi-aminteam, uite, în afară am avut plus și înăuntru minus. Dacă totuși nu știți ca lumea și nu le stăpâniți, dați valori pe fiecare interval în parte și o să vă dea semnul corespunzător. Nici măcar nu e nevoie să scrieți pe curat ce valori ați dat. Deci chestia asta poate fi foarte bine pe ciornă și puneți numai semnul pe curat. Am înțeles? Ok. 6. La exercițiul 6 ne cere să-l determinăm pe n, pentru care m de 1 plus m de 2 și așa mai departe, plus n de n este ce spune pe aici. Perfect. Hai să-l scriem mai întâi pe m de 1 plus m de 2. Bun. Acum ar fi mai multe variante în funcție de ce ne prindem noi că avem de făcut. O să aleg calea în care aș folosi totuși relația aceasta, pentru că, ia uitați-vă, m de 1 înseamnă 1 ori 2 plus a. Da? Chiar o să scriu 1 ori. Plus m de 2 înseamnă 2 ori 2 plus a. Plus puncte, puncte, plus n ori 2 plus a. Și acum trebuie să le adun. Da? Dacă le adun pe acestea, cum voi face? Bineînțeles că voi da factorii 2. Și ne va da 1 plus 2 plus puncte, puncte plus n ori i2 plus câți de am? A plus A de n ori, da? N ori A. Perfect. Este egal, hai să mai scriem puțin și după aceea ne mai hotărâm ce avem de făcut. Avem n pe lângă n plus 1 pe 2, ne amintim formula, ori i2 plus n ori a. Perfect. Mai avem de asemenea de scris, da, celălalt membru, 9 ori m5. Până atunci, haideți să scriem totuși mai întâi ce înseamnă această, adică să ne întoarcem la
a scrie sub formă matricială. Deci avem n pe lângă n plus 1 pe 2, da, plus ori 2, deci 1, 0, 0, 1, plus n ori a. N ori a, n ori a. 2, 1, minus 4, minus 2. Este egal. Trebuie să înmulțim constanta aceasta cu matricea I2, deci ne va da n pe lângă n plus 1 pe 2, 0, 0, n pe lângă n plus 1 pe 2. Plus, trebuie să-l înmulțesc pe n cu matricea, deci ne dă 2n, n, minus 4, n, minus 2, n, egal. Trebuie să adunăm cele două matrice, n pe lângă n plus 1 pe 2 plus 2n, 0 și cu n ne dă n, 0 plus minus 4n minus 4n și aici avem din nou n pe lângă n plus 1 pe 2 minus 2n. Ok. Am putea aduce la o formă mai simplă, dar putem să lăsăm și în pace. Voi scrie direct ce înseamnă ecuația, sau haideți mai întâi să scriem ce înseamnă 9 ori m5, dacă tot am optat pentru această formă. Deci este 9 ori și de data asta chiar aș folosi cealaltă formă. Deci avem cât? X plus 2, 1, deci cu alte cuvinte 5 și cu 2, 7, 1, da? Ce mai avem? Minus 4, x minus 2, minus 4, 5 minus 2, adică 3, da? Să scriu mai bine? Hai să scriem 5 minus 2 și mai sus am avut 5 plus 2, da? Egal 9 ori, aici avem 7, 1, minus 4, 3. Vom calcula, deci 9 ori 7 e 63, nu? 9 ori 1 e 9, 9 ori minus 4 minus 36, 9 ori 3, 27. Ok. Acum, să scriem ce ecuație trebuie să calculăm. Deci m de 1, da? Plus puncte, puncte, plus m de n, deci plus m de 2 plus puncte, puncte, plus m de n, da? Egal cu 9 m5. Putem să scriem așa, rezultă, și să notăm cele două relații la care am ajuns 1 și 2 și să punem că din ele 1,2 sau puteam să punem dedesubt din 1 și 2 sau să scriem din toate. Primul membru înseamnă matricea n pe lângă n plus 1 pe 2 plus 2n, n minus 4n, n pe lângă n plus 1 pe 2 minus 2n. Și aceasta trebuie să fie egal cu matricea 63, 9, minus 36, 27. Când două matrice sunt egale, când toate elementele corespunzătoare sunt egale, și acum clar trebuie să scrieți despre ce e vorba, adică primul element n pe lângă n plus 1 pe 2
plus 2n egal cu 63. A doua ecuație este n egal cu 9 și ia uite că deja pare urât, dar ne-a ieșit. Minus 4n egal cu minus 36. Se vede că dacă împar prin minus 4, ajung exact, normal, tot la acest n egal cu 9. Mare grijă, soluția este sistem. Deci nu mă interesează decât soluția comună. Chiar o să vedem imediat ceva. Și mai avem n pe lângă n plus 1 pe 2 minus 2n egal cu minus 27. Egal cu 27. Mare grijă! Faptul că ne-a dat acest n egal cu 9 nu înseamnă că am terminat. Trebuie să verificăm dacă n egal cu 9 verifică și ecuațiile, prima, deci hai să-i punem steluță, și dublu steluță. Da? Deci trebuie să vedem dacă le verifică, altfel nu este bine. Bun, ia să vedem un pic. Și atunci, hai ca să nu mai dăm pagina să vedem. Deci pur și simplu verificăm, deci luăm n egal cu 9 și verificăm această ecuație steluță. Deci aceasta este echivalent cu... deci am putea să o rezolvăm, numai că nu mă interesează câte soluții are și care sunt, ci mă interesează este nouă soluție. Da? Pentru că îmi trebuie soluția comună. Egal 63. Da? Deci am înlocuit n cu 9. Simplific și se vede că ne dă echivalent cu 45 plus 18, da? Este exact egal cu 63, adevărat. Nu s-a terminat. Același lucru trebuie să fac și pentru cealaltă ecuație, deci neapărat. Deci dublu steluță, da? Este echivalent cu, și înlocuiesc și în cealaltă, iar din nou am 9 ori 10 pe 2, minus 2 ori 9, egal 27. Nu mai continui, se vede că se simplifică 2 cu 10 ne dă 5 și vom avea echivalent 45 minus 18, adică 27 egal 27 adevărat. Și atunci, de-abia acum tragem concluzia, rezultă soluția este n egal cu 9. Deci mare grijă. Deci faptul că mi-a dat n-ul ăsta 9 aici, trebuie să verifice toate relațiile, toate ecuațiile sistemului. Și cu aceasta am terminat subiectul 3. Mult succes în pregătire, mult succes la examen!